Clipa din urmă, când porni trenul nostru din gara de la Coburg, a fost pentru mine o durere aproape mai mare decât puteam răbda. Mi se părea că mi se rupe inima și numai obiceiul înrădăcinat în noi de a ne înăbuși simțirile îmi dădu puterea să nu-mi strig cu glas tare jalea. Stăteau toți înșirați pe peronul gării. Papa, mama, Alfred, Ducky, Sandra, Baby B, înconjurați de prieteni și de vechii servitori cu pălăriile în mână. Se făceau din ce în ce mai mici. De-abia le mai zăream mâinile care fluturau și aproape nu le mai deslușeam chipurile. Mă plecai cât putui peste fereastră. Era un ger groaznic. Pământul era acoperit cu zăpadă. Nu mai puteam zări nici măcar fluturarea mâinilor lor. Totul se ștersese. Ianuarie 1893, Gara de Nord. Un val de emoție străbătea peronul înghețat. După zile întregi de călătorie, trenul regal opri la București. Prințul moștenitor Ferdinand aducea acasă prințesa pe care o promisese poporului și viitoarea lui regină. Dinastia era în siguranță. Marie de Edinburgh, Missy, cum o alinta familia, avea doar 17 ani, dar purta pe umerii ei firavi greutatea celor mai puternice familii europene. Cu ochii albaștri pătrunzători și părul bălai, cobora timidă din trenul regal, ajutată de Ferdinand. Îi întâmpina unchiul, regele Carol, un prusac cu o disciplină de fier, care aștepta în fața gărzii de onoare. Missy fu prezentată în altei societăți românești, miniștri, generali, aristocrați cu nume sonore, începând cu Lascăr Catargiu, primul ministru, Nicu Filipescu, primarul capitalei și membrii guvernului. Soldații strigau urale, muzica era asurzitoare, iar copila era ținta a mii de ochi plini de curiozitate. Unii vedeau o nouă speranță, alții o intrusă. Îi aștepta o ceremonie oficială la mitropolie. Alaiul, în frunte cu trăsura de argint trasă de 4 armăsari negri rusești, se îndrepta spre dealul mitropoliei. Tânăra principesă era copleșită. Slujba măreață de Te Deum îi amintea că misiunea ei începuse deja. La întoarcere, pe străzile împodobite ale Bucureștiului, se vedeau 2 steaguri, unul românesc și unul englezesc. Curiozitatea și groaza se instalau cu grabă în Missy, dar acum era aici, nu mai era cale de întoarcere. Se îndreptau în sfârșit către palat. Singură, în apartamentul ei, începu să se gândească la viitorul care o aștepta. Era doar începutul unei povești extraordinare, o poveste care urma să schimbe destinul României. Îmi amintesc primele zile petrecute la București. Rare ori am simțit un fior atât de rece ca în ziua în care am ajuns în România. Aveam doar 17 ani, o vârstă la care majoritatea fetelor visau la baluri și rochii elegante. Eu însă, crescută în fastul curții britanice, mă pregăteam pentru un alt scop, într-o țară îndepărtată, cu obiceiuri și tradiții străine. România, cu peisajele ei sălbatice și oamenii cu ochi negri pătrunzători, mi se părea o lume exotică, aproape ireală. Mă simțeam ca o pasăre smulsă din cuibul cald și aruncată într-un ținut necunoscut. Căsătoria mea cu Ferdinand, prințul moștenitor al României, fusese aranjată cu luni înainte. O acceptasem cu entuziasmul unei fete care visează la o poveste de dragoste desprinsă din cărți. Dar realitatea era alta. Totuși, dincolo de teamă, simțeam și o curiozitate nestăvilită. Eram dornică să descoper această țară, să-i cunosc oamenii, să-i înțeleg sufletul. Știam că am o datorie față de poporul român, o datorie pe care eram hotărâtă să o îndeplinesc cu onoare și devotament. Astăzi, privind în urmă, știu că sacrificiul meu a meritat. Eu sunt Regina Maria și aceasta este călătoria mea de la străină la regină.
În liniștea castelului foișor de la Sinaia, amintirile îmi dau târcoale. Mă revăd copil, o fetiță cu păr blond, aproape diafan și ochi de un albastru marin, alergând prin iarba umedă de la Eastwell. Mai simt și acum răcoarea pământului, iar nările mele simt mirosul dulceag al florilor de câmp. În anul 1875, la Eastwell Park, o proprietate vastă din Kent, am venit pe lume într-o familie fericită și de renume. Am fost botezată Maria, după mama, Maria Alexandrovna, singura fiică a țarului Alexandru al II-lea al Rusiei. Tata, Alfred, duce de Edinburgh, al doilea fiu al reginei Victoria a Marii Britanii, era un bărbat chipeș, cu ochi albaștri, un ofițer distins și un vânător pasionat. Pentru mine, era o figură eroică, un aventurier care se întorcea acasă cu povești despre locuri exotice și daruri minunate. Îl admiram și îl iubeam, dar în același timp simțeam o oarecare teamă față de el, o teamă amestecată cu respect. În absența lui, mama, o mare ducesă a Rusiei, ne-a crescut pe mine și pe surorile mele cu o disciplină de fier, dar și cu o dragoste profundă. Era o femeie severă, dar iubitoare, crescută în opulența și fastul curții imperiale rusești. Ne-a învățat să fim puternice, să ne controlăm emoțiile și să ne purtăm cu demnitatea unor prințese. Dar sub acea armură de fier am simțit întotdeauna un suflet chinuit de dorul de casă, de o Rusie îndepărtată și de o dorință neîmplinită de perfecțiune. Cred că niciodată nu s-a simțit cu adevărat acasă în Anglia, în ciuda prietenilor dragi pe care îi avea aici. Eram 5 copii, 5 petale desprinse din aceeași tulpină regală, fiecare cu nuanța lui unică. Victoria Melita, pe care o alintam Daki, era umbra mea, complicea mea în toate năzdrăvăniile copilăriei. Împreună, cutreieram nesfârșitele coridoare ale conacului Eastwell, ne pierdeam în labirintul grădinilor, ne cățăram în copacii înalți, râzând și țipând, cu inimile pline de o bucurie sălbatică. Ne ascundeam în scorbura bătrânului cedru, un sanctuar al imaginației noastre, unde deveneam eroine din povești, prințese războinice sau zâne cu aripi de fluture. Sandra, cea blândă și ascultătoare, era o prezență discretă, mereu în umbra noastră. Baby Bee, cea mică și răsfățată, era lumina ochilor tuturor, o rază de soare care aducea bucurie în fiecare colț al casei. Surorile mele au fost stâlpii mei, sursele mele de bucurie în toți anii amari care au urmat după ce am părăsit casa părintească. Și apoi era Alfred, fratele nostru mai mare, moștenitorul ducatului de Saxa-Coburg și Gotha. El era eroul nostru, o figură îndepărtată și misterioasă, care se întorcea acasă din Germania de la studii doar pentru scurte perioade, aducând cu el povești despre o lume necunoscută și fascinantă. Copilăria mea a fost o copilărie de basm. Am fost educată acasă de către guvernante și profesori înțelepți. Una dintre guvernantele noastre, căreia îi spuneam Mademoiselle, ne punea să stăm culcate pe podele timp de o oră, timp în care ne citea dintr-o carte. Spunea că este bine pentru dezvoltarea spatelui nostru, iar noi ne supuneam. Tot ea ne punea să împletim ciorapi, activitate care era foarte bine văzută pentru fetițele regale. Nici astăzi nu știu de ce. La cererea reginei Victoria, pictorul Millet mi-a pictat portretul împletind un astfel de ciorap verde. Tabloul se află și astăzi atârnat la Windsor. A doua parte a zilei ne era plină de plimbări cu poneiul prin parcul nesfârșit al domeniului Eastwell și de jocuri inocente cu păpuși îmbrăcate în rochii elegante, miniaturi ale propriilor noastre ținute. Eram atrasă de frumusețe, de culorile vibrante și texturile luxuriante ale hainelor, de strălucirea rece a bijuteriilor și de grația nobilă a cailor. Îmi amintesc cu o claritate aproape dureroasă de prima dată când am văzut-o pe frumoasa prințesă de Wales, Alexandra a Danemarcei, o apariție eterică într-o rochie de catifea roșie, cu o trenă ce se unduia ca un val purpuriu pe podeaua lustruită. Am fost copleșită de admirație, de un sentiment de venerație față de această întruchipare a frumuseții feminine, un sentiment care avea să mă urmărească toată viața.
Eastwell Park era un loc minunat. Aici mă simțeam acasă. Însă nu a fost singurul loc care mi-a făcut copilăria o perioadă fantastică, în care, dacă aș fi putut, m-aș fi întors oricând. Osborne House, reședința de vară a bunicii mele, Regina Victoria, era un loc al încântării și al revelației. Vara, când soarele își revărsa razele generoase asupra insulei White, eram invitate să petrecem câteva săptămâni în acest sanctuar al regalității britanice. Mergeam întotdeauna în insula White, în anotimpul când înfloreau teii și barba caprei. Abia așteptam momentul intrării în casă când vedeam sala de intrare întotdeauna plină de crini albi cu pete trandafirii, așezați în vase înalte, la piciorul scării. Bunica, o figură venerabilă, îmbrăcată invariabil în negru, cu o bonetă albă și o privire pătrunzătoare, domnea peste acest tărâm al eleganței și al tradiției. Ne primea în audiență în camerele ei, fiecare încăpere o comoară de amintiri, fiecare obiect o poveste în sine. Cu o voce ce impunea respect și o curiozitate nestăvilită, ne punea întrebări despre purtarea noastră, despre educația noastră și despre aspirațiile noastre tinerești. Pentru mine, Osborne House era mai mult decât o reședință regală. Era un tărâm al frumuseții și al descoperirii, un loc unde am învățat să apreciez arta, istoria și tradiția. Osborne House îmi intrase la suflet, dar cea mai fericită perioadă a vieții mele a fost perioada petrecută în Malta, unde ne-am mutat temporar pe când aveam 12 ani. Papa fusese mutat aici, iar noi ne alăturam lui. Malta, o insulă scăldată în lumina aurie a soarelui mediteranean. Un tărâm al contrastelor. Am pornit înspre insulă din Marsilia pe 18 octombrie, pe iahtul Osborne al reginei Victoria, pe care ni-l împrumutase pentru această călătorie. Micul vas era foarte frumos, dar cam nepotrivit pentru marea zbuciumată cu care ne-am întâlnit. Călătoria a durat mult. Am ajuns în Malta pe 30 octombrie, ceea ce ne-a dat prilejul să sărbătorim aniversarea mea de pe 29 octombrie pe mare. Am intrat în portul cetățuie Valeta la Asfințit. Cerul era de un roșu aprins cum nu mai văzusem niciodată. Falnice construcții istorice din piatră se vedeau din ce în ce mai bine, iar flota mediteraneană oprită acolo era împodobită de sărbătoare. Am fost întâmpinați de marinari îmbrăcați în albastru, care strigau urale, cu steaguri uriașe și cu fanfare care intonau pe rând God Save the Queen. Era o atmosferă fără seamăn. Papa ne aștepta cu fața pârlită de soare, cu ochii strălucind de bucurie. Am mers împreună la San Antonio, palatul de vară al guvernatorului Maltei, Sir Lyndon Simons, care ne cedase reședința pe toată durata șederii noastre. Când am ajuns prima oară pe acoperișul odăii mele de culcare, un mic acoperiș la mijlocul unei scări, am fost străfulgerată de frumusețea pe care am văzut-o. Niciodată nu am uitat acea priveliște unică. Era o oază între ziduri de piatră, cu un aer oriental și înconjurată de mister. Pomii de toate felurile și o cărare pietruită se zăreau în apropiere. Plantele creșteau la voia întâmplării și peste tot mirosea dumnezeiesc, a iasomie și verbine. Mușcatele erau înalte cât un pom, iar crizantemele creșteau în smocuri mari, revărsându-se peste cărări. Era un loc de basm. Deși eram doar o copilă, acest loc și-a pus amprenta asupra mea pe veci. Mama și tata erau adorați în Malta. Casa noastră era mereu plină de musafiri. Noi, fetele, ne-am împrietenit cu marinarii care ne lăsau să vizităm ba un vas, ba altul. Ne bucuram de foarte multă libertate, deși mama devenea neînduplecată uneori când greșeam. Ne-a îngăduit însă patima nebună pentru călărie și fiecare am primit în dar câte un cal arab din Barbaria. Acesta era calul special al Maltei. Toată lumea avea cai pe insulă. Automobilele nu apăruseră încă, deci să poți călări era esențial. Eu l-am botezat pe al meu Rubin.
Cu greu ne putea ține cineva departe de grajduri și deseori s-a întâmplat să fim găsite pline de tărâțe pentru că îi ajutam pe îngrijitori să-i hrănească. Exploram fiecare colțișor posibil alături de caii noștri, însoțite mereu de un supraveghetor vesel, pe nume Hobbs. Sâmbetele erau destinate excursiilor. Atunci mama ne însoțea în trăsură cu câte o prietenă de-a ei, iar noi mergeam călare. Am vizitat golful lui St. Paul, Verdala, Palatul Inchizitorului și multe alte locuri istorice. Cu o lipsă de teamă pe care astăzi o privesc cu îngrijorare, ne bucuram de neastâmpărul cailor noștri care o luau la goană cu o viteză nebună. Am locuit 3 ani în frumoasa Malta, unde am petrecut momente absolut speciale alături de prieteni. Unul dintre cei mai buni prieteni a fost vărul nostru, George, cel care avea să ajungă regele Marii Britanii, George al V-lea. Era cu 10 ani mai mare decât mine, dar nu se simțea niciodată prea mare sau prea mândru pentru a petrece timp cu noi. Avea darul să ne potolească uneori din jocurile noastre nesăbuite, așa că mama apela uneori la el. Ori de câte ori putea, vărul George ne însoțea în excursiile de sâmbătă, ceea ce le făcea să fie și mai plăcute pentru că era un tânăr vesel, dar liniștit și blând. Cea mai bună pedeapsă pe care a găsit-o mama vreodată pentru a ne potoli a fost să trimită caii noștri din grajdurile regale într-un alt grajd, clădit într-un șanț care înconjura valeta. Atunci plângeam din fundul inimii, iar vărul George îmi oferea umărul lui să-mi rează-mi fruntea umilită și să-mi descarc suferința. Alți prieteni buni se alegeau din rândul ofițerilor de pe vase. Mi amintesc foarte bine pe Beatty, pe Streatfield, pe Rumbold și pe Back, care nu se credeau nici ei prea mari pentru a ne întovărăși. Alături de unii dintre acești ofițeri făceam adevărate ședințe de gătit în bucătăria de pe vasul Alexandra, unde pregăteam împreună ochiuri la capac și slănină prăjită. Era un deliciu. Momentul tragic al despărțirii a venit când comanda lui Papa s-a sfârșit în Mediterană. Toți prietenii au venit atunci să ne mai vadă pentru ultima oară. Aveam deja 15 ani și parcă simțeam că las în urmă cei mai frumoși ani ai vieții mele. Nu știam pe atunci că peste un singur an voi fi deja promisă unui prinț. Când am părăsit insula care mi-a dăruit atât de multe amintiri neprețuite, am lăsat în urmă mulți oameni dragi care s-au pierdut în negura timpului și de care nu am mai aflat niciodată nimic. O nouă fază din viața mea a început după ce ne-am întors din Malta. În general ne plimbam între reședințele noastre europene în funcție de sezon și de nevoie. Căminul nostru preferat era Eastwell Park, dar mai locuiam și la Osborne, în vacanțe, în Rusia uneori, atunci când mama își vizita familia, la Londra în Clarence House, la Devonport, unde își avea tata postul de comandă în marină, dar și la Rosenau, palatul de vară, care a fost marea noastră dragoste de după Malta. Petreceam mult timp la Coburg pentru studii. După ce familia noastră a trebuit să renunțe la Eastwell Park, reședința principală a devenit cea din Coburg. Deși am amintiri frumoase din timpul petrecut în acel orășel german din Bavaria, acolo am văzut pentru prima oară că oamenii pot fi răuvoitori fără un motiv anume. Guvernanta noastră, Fräulein, a fost unul dintre acei oameni. Fräulein era tânără, frumușică și se trăgea dintr-o veche familie de aristocrați sărăciți. La prima vedere, părea foarte bună și blajină, cu o mare dragoste pentru omenire. Mama a prins încredere în ea și ne-a lăsat în grija ei. Încet, încet, cu instinctul de copii care rareori dă greș, ne-am dat seama că era un lup în blană de oaie. Era distrugătoare, trufașă și plină de otravă. Se prefăcea că ține partea cuiva, aduna informații, iar mai târziu, cu o iscusință diabolică, strica întreaga reputație a victimei, pe care și-o alegea cu grijă. Eu și surorile mele ajunseserăm să cunoaștem înfățișarea pe care și-o lua atunci când se pregătea de atac și știam că trebuie să ne ferim. Dar nu știa toată lumea care era adevăratul ei nărav. Astfel,
Profesorii noștri erau deseori zugrăviți în feluri mincinoase. Câte un prieten de-al familiei își pierdea cinstea și câte un servitor își pierdea locul. Față de noi, fetele aveau o comportare cel puțin ciudată. Fără să înțelegem vreodată de ce, deși îi plăceau hainele frumoase, a reușit să o convingă pe mama că ar fi mult mai bine pentru noi să purtăm rochii urâte, cu pânză aspră, în loc de hainele noastre obișnuite. Mama a ascultat-o. Cu fiecare ocazie găsea câte un motiv să stârnească mici gelozii între noi, să ne umilească în fața mamei sau să ne inventeze greșeli. Revolta ne umplea sufletul, iar mama a descoperit foarte târziu cât era de trădătoare această guvernantă. Totuși, Coburgul era un loc plăcut în care să trăiești, de o simplitate absolută, aproape bătrânicioasă. Locuința noastră din oraș se numea Palatul Edinburgh. În piața Palatului Ducelui Domnitor, duminica se cânta muzică militară și lumea mergea la biserică. Burghezii se plimbau în haine de sărbătoare, iar copiii se adunau în piața palatului să se joace. Când venea vara, ne mutăm la Rozenau, un castel mic, deloc pretențios, cu o arhitectură oarecum stângace. Mama s-a ocupat de renovarea lui, însă nu a fost niciodată de acord să lumineze casa cu electricitate, deși majoritatea caselor erau iluminate deja. Spunea că nu se potrivește cu ciudatul și vechiul castel. Ne-a dat voie, însă, să luăm o mică odăiță în vârful unui turn rotund, care semăna cu o cameră de poveste. Atât de mult ne-am străduit, eu și surorile mele, să o înfrumusețăm. Îmi dau seama acum, răscolind prin amintirile copilăriei, că oriunde am mers, am căutat să mă simt acasă și să-mi rânduiesc un colț cât de mic pe gustul meu, iar darul de a împodobi mi-a dat printre cele mai mari mulțumiri în viață. Una dintre cele mai bine înrădăcinate amintiri de la Rozenau este imaginea mamei care ținea foarfecele în mână mereu, plimbându-se prin marea noastră grădină de zarzavat și garoafe. Mama nu umbla după flori speciale, îi plăceau florile obișnuite, clasice, dar se îngrijea de ele cu cea mai mare pasiune. Se scula mereu înaintea tuturor și umbla de colo-colo cu foarfecele de grădinărit în mână. Era neobosită și, deși a îmbătrânit prematur oarecum, iubea viața afară, cârmuia întreaga gospodărie cu o mână de fier și nu putea suferi lenevia. Mama mea a fost o femeie întotdeauna plină de voie bună, ageră, cu un mare talent de a înviora orice convorbire. Nu suferea oamenii prefăcuți și ura orice era rău, urât și prea rigid. Nu-i plăceau petrecerile, nici găteala, însă când se afla între oameni, era o adevărată animatoare de suflete. Avea o înaltă cultură, era o bună cunoscătoare a literaturii din toate colțurile lumii și putea purta o conversație cu oricine. Enumăr toate aceste însușiri ale ei, pentru că știu că unele dintre ele au stat la baza formării mele și mi-au rămas și mie bine înrădăcinate în felul de a fi. De exemplu, dragostea pentru flori, pentru activitățile în aer liber, lipsa de teamă în fața vremii de afară, fie cât de rea, și dorința de a vorbi liber, fără prefăcătorii. Mie și surorilor mele ne plăcea la nebunie viața de adolescente. Patinajul de la Rozenau, plimbările lungi prin natură, timpul petrecut cu prietenii noștri și socializarea cu musafirii erau toate o adevărată plăcere. Nu ne gândeam deloc la măritiș, nici măcar nu știam ce înseamnă viața de prințesă măritată. Însă mama avea alte planuri. Era profund convinsă că prințesele trebuie să se căsătorească foarte devreme. Când trec de 20 de ani, încep să gândească prea mult, să aibă prea multe idei ale lor, ceea ce încurcă tot. Afară de aceasta, o prințesă nemăritată n-are niciun fel de prinsoare. O prințesă trebuie să se mărite, spunea ea. Ne-a introdus în societate foarte repede. Eu aveam 16 ani, iar Daki 15, ceea ce le strica planurile multor fete mult mai mari decât noi care fuseseră introduse formal în viața socială în același timp sau cu un an înainte. După părerea lor, locul nostru era în sălile de studiu.
nu la baluri, ceea ce nu era prea departe de adevăr. Pețitorii, însă, nu erau de aceeași părere. Treceam drept frumoase și eram companii plăcute pentru prinții cu care socializam. Lista de pețitori era foarte lungă, însă flirturile noastre erau nevinovate și cunoșteam prea puține despre importanța alianțelor de acest fel, ca să avem păreri care să conteze. Iar mama avea ultimul cuvânt în alegerea viitorului soț. Fără ca eu să am idee ce se petrece, mama căuta deja un soț pentru mine și trăsese sforile necesare să mă și întâlnesc cu el. La invitația împăratului Wilhelm al II-lea, la un mare eveniment anual de la castelul Wilhelmshöhe de lângă Kassel, mama ne-a luat pe mine și pe Daki cu ea. Deși vorbeam mai multe limbi străine, știam să întreținem conversații, eram vesele și știam să fim plăcute, simțeam emoția intrării în lume. Îmi amintesc perfect că purtam o rochie vioriu deschis și niște orhidee de aceeași culoare pe care mi le-am prins pe umăr. Eu eram mândră de inovația mea. Mama, în schimb, a ridicat din sprâncene și a lăsat să treacă gestul meu, pe care nu știa prea bine cum să-l interpreteze. Dintre cei prezenți la Kassel, singurul pe care îl cunoșteam era prințul Friedrich de Hohenzollern, fratele mai mic al regelui Carol al României, care mai fusese musafirul nostru la Coburg când venea cu îndeletniciri militare. Era o figură foarte prietenoasă, care ne-a câștigat admirația pentru totdeauna. Îl adusese cu el pe nepotul lui, Ferdinand, care locuia acum în România. Ferdinand, prinț de Hohenzollern, primise rolul de moștenitor al regelui Carol după ce fratele lui respinsese complet ideea. Regele Carol nu avea copii, așadar nepoții lui, copiii fratelui său, Leopold de Hohenzollern și ai infantei Antonia, a Portugaliei, puteau primi acest drept. Ferdinand, se pare, avea nevoie de o schimbare de atmosferă, după ce trecuse recent printr-o dramă sentimentală, ceea ce aveam să aflu mult mai târziu. Eu și Ferdinand ne-am întâlnit pentru prima oară la masa Kaiserului, vărul nostru primar. O prințesă care nu vorbește cu vecinii ei e o adevărată pacoste într-o sindrofie, spunea mama. Așadar, la prânzul regal, fiind așezată tocmai lângă prințul moștenitor al României, trebuia să discutăm. Era un tânăr frumos, dar sfios. Nu vorbea englezește și era clar că îi făcea mare plăcere să se afle în Germania. Nu a menționat niciun detaliu despre România la acel prânz, iar eu nu am întrebat nimic, neștiind nici unde se află pe hartă. Eu și Daki am fost plăcut surprinse de tânărul neînfumurat, care râdea mereu, încercând să pară mai puțin timid. Nu i-am dat prea mare importanță atunci. Următoarea întâlnire cu Ferdinand a avut loc la München. O întâlnire care, de data asta, a fost plănuită cu foarte mare grijă de către mama, în mare taină, astfel că eu și surorile mele am aflat mult mai târziu că eu și Ferdinand trebuia să ne vedem cât mai mult cu putință. A organizat așadar foarte plăcute excursii, plimbări cu trăsura, vizite la muzee, expoziții și teatre. Timiditatea era o constantă în comportarea lui Ferdinand. Râdea mai mult decât prima oară. Deși era uneori chinuitor de privit, avea un spirit foarte tineresc și părea lacom de viață. Se simțea și o oarecare slăbiciune în caracterul lui. În mine, se pare că a trezit o oarecare duioșie care mă făcea să-mi doresc să-l fac să se simtă în largul lui. Cum am mai spus, educația pe care am primit-o ne-a ținut departe de realitățile vieții. De aceea, în acel moment, nu puteam privi lucrurile cu prea multă profunzime. Ușor, ușor, am prins drag de Ferdinand, iar gesturile lui subtile, o convorbire pe furiș la fereastra deschisă, un buchet de trandafiri roz pe neașteptate, au făcut să se aprindă o simpatie din ce în ce mai puternică. Mama radia de bucurie. În curând, încurajat de verișoara mea, sora Kaiserului, Ferdinand și-a făcut curaj să lanseze propunerea de căsătorie. Am zis da pe loc, pecetluindu-mi soarta, fără să mă sfătuiesc cu nimeni și fără să știu ce mă așteaptă. Un mare banchet a fost dat în cinstea logodnei noastre în minunata lună mai, în insula Păunilor, la cererea Kaiserului.
Eram foarte fericită. Banchetul a fost plin de urale și felicitări. Decorul regal și militar însuflețeau atmosfera și, deși aproape că nu îl cunoșteam deloc pe viitorul meu soț și pe nimeni din familia lui, iar România era un tărâm necunoscut pentru mine, atunci singura mea neliniște era pricinuită de faptul că va trebui să mă despart de mult iubita mea soră, Daki. Ne țineam de mână, amândurora ne tremura sufletul la gândul că despărțirea va fi inevitabilă. Era cea mai bună tovarășă a vieții mele și știam că ei îi venea greu să înțeleagă de ce am spus da, cu atâta ușurință, fără să chibzuiesc vreun pic. Împărțisem totul cu ea până atunci și acum ne uitam înspre un viitor care nu putea fi împărțit. Avea dreptate. Zilele care au urmat au fost un amestec de bucurie și îngrijorare, de temere și de păreri de rău, dar și de emoții la gândul reacției lui papa, care nu a fost de față la logodnă, și știam sigur că el ar fi avut alte planuri pentru mine. Apoi mai era și bunica, regina Victoria, fără a cărei aprobare nicio nepoată nu se putea căsători. Trebuia să trecem o inspecție la Windsor, iar cel mai înspăimântător moment pe care îl așteptam cu groază era întâlnirea cu unchiul Carl, regele României. Ori de câte ori vorbea Ferdinand de unchiul, devenea brusc îngrijorat și simțeam o teamă ciudată în glasul lui. În naivitatea mea, credeam că toți acești adulți, care reprezentau autoritatea în viețile noastre, erau luați prin surprindere de romantica întâmplare. În realitate, unchiul Carol nu doar că era informat, dar își și dăduse acordul deja pentru alegerea nepotului său, chiar dacă nu în mod oficial. Traseul aprobărilor a început cu Sigmaringen, unde trebuia să ne întâlnim cu regele României și familia lui Ferdinand. În Sigmaringen, măreața cetate feudală se ivea pe o stâncă impunătoare, iar orășelul era prietenos și tihnit. Am fost primiți la gară cu foarte mult fast, cu trăsuri luxoase, cai mari și o ceremonie încântătoare. În mijlocul familiei viitorului meu soț, am început să-mi dau seama cum era el cu adevărat. Un om supus, timid, dornic să își mulțumească familia, fără vreo urmă de îngânfare și cu o foarte bună înțelegere a datoriei. Ferdinand nu semăna deloc cu frații lui, nici la înfățișare, nici la caracter. Părinții lui, în schimb, erau de o rară bunătate, foarte buni cunoscători ai artelor, cu o foarte vastă cultură și cu firi alese. Mama îl adora pe Leopold, tatăl lui Ferdinand. Părea să se înțeleagă cu el în toate privințele, spre deosebire de fratele lui, Carol, regele României, pe care mama l-a tolerat din ce în ce mai puțin pe măsură ce au trecut anii. Logodnicul meu era alintat Nando, așa că imediat am preluat și eu acest diminutiv. Părea foarte bucuros că eram în căminul lui și mi l-a prezentat într-un fel care arăta că aici se simțea liber, liniștit. Într-un final, a început să-mi povestească și despre România, țara care avea să mă adopte, însă nu se pricepea să descrie prea bine locurile și situațiile, așa că nu mi-am format o imagine clară în minte. Ce îmi amintesc însă este că mereu vorbea cu neliniște despre acest tărâm îndepărtat, ca și cum ar exista o amenințare care îl urmărește permanent. Asta îmi provoca și mai multă groază. După câteva zile, a sosit și unchiul cel temut la Sigmaringen. Eram cu toții adunați la gară. Nando purta uniforma lui românească și mă ținea de braț cu foarte multă dragoste. Îmi zâmbea cu îmbărbătare, dar nu era deloc convingător. Teama se vedea mereu în ochii lui. Într-un final, trenul a sosit, unchiul a coborât și s-a îndreptat spre noi. Mare mi-a fost dezamăgirea să văd un om mărunțel, cu mișcări lente și ochi sclipitori. Mi-l imaginasem foarte înalt și impunător de când îi văzusem portretul, dar mai ales din descrierile lui Nando. Regele Carol părea demn, hotărât, dar nici de cum falnic. M-a îmbrățișat cu căldură și s-a comportat exemplar cu mama, dar nu avea nimic din trăsăturile care îl făceau pe fratele lui atât de plăcut. Au existat semne că această nouă experiență va fi dură și mult mai provocatoare
decât și-ar fi putut închipui cineva, dar le ignoram pe toate. Eram copleșită de lumea nouă în care intrasem și de dragostea lui Nando, care era flămând de iubire. Avusese mulți ani de singurătate, iar acum se agăța de mine într-un mod înduioșător. În timp ce noi începeam să ne cunoaștem și ne căutam permanent cu privirea, cei mari se ocupau de detaliile nunții și de plănuirea viitorului nostru. Problema religioasă era greu de descălcit, pentru că eu eram protestantă, iar Nando și Carol promiseseră țării că moștenitorii vor fi botezați în religia ortodoxă, lucru care era în conflict cu religia lui Nando și cu cerințele Sfântului Scaun. Mulți soli au fost trimiși să îl îmbuneze pe pontif, până să primească învoirea. Locul nunții era o altă problemă, pentru că regina Victoria voia să ne căsătorim la Windsor. Și eu la fel, însă urmau să aibă loc 2 slujbe, una protestantă și una catolică, și niciuna din biserici nu accepta ca slujba ei să fie a doua. După multe luni de corespondență, s-a stabilit că vom face nunta la Sigmaringen. Nunta s-a amânat până în ianuarie 1893, pentru că familia voia să aștepte până împlineam 17 ani. S-a ales ziua de 10 ianuarie. În timpul șederii ne-am întâlnit cu împăratul Wilhelm în cetatea Hohenzollern. În timpul prânzului s-au ținut scurte cuvântări. Una dintre ele i-a aparținut Kaiserului, care a închinat în cinstea regelui României. Următoarea a fost a regelui Carol, care a ridicat paharul cu o privire plină de subînțeles, spunând: "Vreau să beau pentru ziua voastră de miere." Nando, la auzul expresiei "ziua de miere", s-a îngălbenit. Acela a fost primul moment în care am început să îi înțeleg îngrijorarea. După prânz, cu ochii în lacrimi, mi-a spus: "A spus-o cu tot din adinsul. Ai să vezi, glumele unchiului cuprind întotdeauna un adevăr amar." Și așa urma să fie. Următoarea vizită a fost în Anglia, unde ne așteptau papa și bunica. Am ajuns la Londra înainte de sosirea regelui Carol. Stabilisem să ne întâlnim cu toții la Windsor. Papa, neliniștit, dar tăcut, și bunica regina Victoria ne-au făcut o primire frumoasă. L-au cunoscut pe Nando la prânz, iar seara au sosit și alți musafiri, printre care vărul George și alți membri ai familiei. George mă privea cu încântare și bunăvoință. "Ei bine, Missy?" mi-a spus cu un zâmbet larg. Pe mine mă înnecau lacrimile, știam că dădusem foc unei corăbii la care nu mă mai puteam întoarce. Vărul George îmi făcuse mai multe propuneri de căsătorie, după părerea bunicii, cam prea întârziate. Cu o ocazie pe care nu mi-o amintesc prea bine, bunica a spus că George a pierdut-o pe Missy pentru că a așteptat și a tot așteptat. Însă, în realitate, atât mama cât și prințesa de Wales erau împotriva uniunii noastre. Mama nu era de acord cu căsătoriile între veri primari, așa cum se practica atunci în Europa. Religia ei interzicea astfel de căsătorii. Mai mult decât atât, mamei nu i-a plăcut niciodată Anglia și voia să mă vadă măritată în altă parte, să nu fim legați de acest pământ. Prietenia noastră era minunată, ne înțelegeam de minune, iar familia mea îl iubea. El servea în marină sub comanda lui papa și petrecuserăm mult timp împreună în Malta. Însă uniunea era imposibilă. Atunci, tinerii nu aveau niciun cuvânt de spus în privința alegerilor matrimoniale. Eu îmi întorceam acum fața către o țară îndepărtată și urma să am un soț străin, mânat de un rege prea rigid, care impunea respectul prin teamă. Nu am avut puterea să-i răspund lui George. Nando a trecut de inspecția bunicii cu brio, erau amândoi sfioși. Nu și-au spus prea multe. Bunica avea mereu un tablou cu infanta Antonia a Portugaliei, mama lui Nando, într-una din odăile ei. Îi purta o mare admirație și spunea că era una dintre cele mai frumoase femei din Europa. Conversația s-a rezumat la întrebări și răspunsuri scurte despre familie și la ciudata introducere a servitorului ei indian, care își dorea nespus să îl cunoască pe Nando. Regele Carol a adus în dar costume țărănești românești pentru mine și surorile mele. Erau de o frumusețe aparte și le-am primit cu mare drag.
Era singurul lucru palpabil care mi arăta ceva, orice, despre România. Erau cusute cu mătase. Eu și surorile mele ne îmbrăcam și fotografiam des cu ele, pentru plăcerea celor care întrebau unde mă duceam. Îmi amintesc că în timpul unui joc de șarade, unul dintre cuvintele alese era România. Un tânăr din anturajul nostru trebuia să descrie România, însă nu știa nici unde se află, nici cum arată. Era în încurcătură. La un moment dat, a întrebat sfios și rușinat dacă este un oraș din Ungaria. Ungaria! Auzi vorbă. Atunci nu știam că un român ar fi găsit întrebarea o mare insultă, dar m-am simțit jignită imediat. Ultima lună dinainte de nuntă a fost o lună a exceselor. Nu știam unde mă voi duce și ce mă așteaptă, așa că m-am străduit să fac tot ce îmi plăcea. Înnotam, vâsleam, mă jucam cu surorile mele, făceam lungi plimbări călare și mai presus de toate, eram răsfățată de întreaga familie. Deja începuseră să curgă și cadourile de nuntă și eram în culmea mulțumirii. În acest timp am petrecut din ce în ce mai mult timp cu Nando. Sora mea, Daki, a spus cândva, când eram copile, că pentru ca două ființe să fie cu adevărat fericite în căsnicie, trebuie ca amândouă să dea aceeași însemnătate acelorași lucruri. Avea dreptate, iar eu și Nando rareori dădeam aceeași însemnătate acelorași lucruri. Acum însă eram în așteptarea nunții noastre.